Bună seara, doamnelor și domnilor! Sunt Ovidiu Ghinea și vă invit să urmăriți o nouă ediție a emisiunii Agricultura la raport. Astăzi vom discuta despre efectele economice produse de ieșirea Marii Britanii din cadrul Uniunii Europene. Invitații mei din această seară sunt domnul profesor universitar de economie Mircea Coșa. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, vă mulțumesc pentru invitație! Și eu vă mulțumesc că ați acceptat! Domnul Emil Dumitru de la ProAgro, bună seara și bine ați venit! Bună seara, mulțumim pentru invitație! Și colegul meu, domnul Calotescu Tudor Gheorghe, jurnalist de agricultură. Bună seara și dumneavoastră și vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră de a fi aici în platou la Agro TV. Cu plăcere! Aș vrea să încep cu domnul profesor, pe care l-aș ruga să ne facă un tablou complet a ceea ce înseamnă, din punct de vedere economic, ieșirea Marii Britanii din Uniunea Europeană. Vorbim despre o ieșire care încă n-a avut loc și nu se știe dacă va avea loc. Dar oricum, la data aceasta, putem să facem un scenariu în legătură cu ceea ce s-ar fi putut întâmpla dacă Marea Britanie ar fi ieșit în următoarele luni sau ceea ce se poate întâmpla dacă va ieși în următoarele ani. Pentru că există la Bruxelles aceste păreri care s-au văzut ieri și chiar astăzi, unii care doresc să fie imediat, alții care doresc mai târziu. A câștigat tabăra cu mai târziu pentru că Marea Britanie n-a prezentat încă cererea de ieșire. Vedeți, Marea Britanie este o țară cu totul special în contextul european. Ea n-a fost niciodată foarte europeană pentru că și-a păstrat moneda și mai are un suport economic foarte important pe care noi trebuie să-l discutăm. Nu l-am mai discutat de mult pentru că suntem tentați să privim lumea prin marile grupări de integrare sau de globalizare, dar le-am uitat pe cele mai mici, dar foarte importante. Marea Britanie are în spate un sistem economic care se numește Commonwealth și care este o asociație economică, nu de tipul integrator ca Uniunea Europeană, dar cu relații economice foarte stabile, foarte bine puse la punct și foarte eficiente. Deci este o organizație formată din fosta metropolă, Marea Britanie, și unele dintre dominioane sau colonii. Din această structură fac parte Canada, Australia, Noua Zeelandă, Africa de Sud, Nigeria, India, ca să dau numele unor țări cu mare potențial astăzi. Deci Marea Britanie nu este în situația de a suferi extraordinar prin această ieșire. Impactul emoțional, care întotdeauna este mare, a făcut ca lira să cadă în primele ore, piețele s-au cam destructurat, dar cam toți mari analiști ai lumii, azi dimineață în presa străină, arătau că lucrurile se reechilibrează în timp și că nu ne putem aștepta la o pierdere extraordinară, decât la nivelul, și asta e lucru esențial, la nivelul unor firme sau sectoare economice. Prin amabilitatea dumneavoastră sunt la un post de televiziune care se ocupă cu problemele agriculturii și trebuie ca să spun că este cea mai plăcută surpriză care o am în această perioadă, pentru că cineva se mai ocupă de agricultură în România într-o formă profesionistă. Deci în acest sistem de care vorbeam, Europa este în situația de a avea anumite probleme. Așa cum arătam, mari analiști, câțiva au niște nume foarte mari, au publicat azi în presa străină, sunt de părere că Marea Britanie va câștiga mai mult decât acum, tocmai prin agricultură. Toți sunt de părere că sectorul agroalimentar britanic va câștiga enorm, pentru că fiind o mărire de prețuri prin taxări vamale la produsele importate, sectorul intern de producere agroalimentar britanic va avea posibilitatea de a intra mai bine pe piață, fiind în competiție cu sectoare din continent care sunt taxate. E, lucrul ăsta apare ca fiind, cum să vă spun, un sector afectat. Alt sector afectat în Marea Britanie se consideră a fi producția de automobile. Pentru că în ultima perioadă Marea Britanie este țara cea mai iubită de constructori de automobile extracomunitari, care au dezvoltat multe unități de asamblare în Marea Britanie, începând de la Tata din India până la Toyota. Ori ieșind din Uniune, taxele vamale va aduce un impediment acestui sector. Toate celelalte sectoare însă sunt neafectate, cel puțin așa spun analiștii, pentru că Marea Britanie are o economie care se
consideră a fi rulată, a fi echilibrată, nu e foarte grav. Ceea ce este foarte grav, după părerea mea, este faptul că renunțăm la un concept care l-am dezvoltat și l-am tot dezvoltat până când l-a transformat într-un mit, și anume mitul monolitului Uniunii Europene. Acest complex care reprezintă cel mai important model de dezvoltare economică cu efectele cele mai bune, imposibil de destructurat. Iată că el poate să fie destructurat. Și atunci consecința gravă pentru mine este aceea de a mă convinge că suntem într-o perioadă în care instituțiile europene au capacitatea decizională și instituțională sau operațională, spuneți cum vreți, ca să reseteze Uniunea Europeană prin apariția acestei crize de plecare a unui membru. Mă îndoiesc că poate. Mă îndoiesc că poate. După părerea mea, actuala conducere a Uniunii Europene este cea mai mediocră care a existat de vreo 25 de ani. S-a dovedit a fi mediocră prin tot ceea ce a făcut de la instalarea ei, n-a reușit nimic care să ducă la o ieșire, a spune eu, cât de cât eficientă din criză. N-a reușit să aibă un punct de vedere comun în legătură cu criza siriană, cu criza ucrainiană, cu dependența de petrol din Rusia, cu sancțiunile impuse Rusiei. Deci mă îndoiesc că vor găsi niște elemente de mare anvergură diplomatică pentru resetarea Uniunii Europene și mă îndoiesc că țările membre au capacitatea de a impune un punct de vedere acum. De ce? Din două motive. În primul rând, pentru că deja s-a constituit un motor de forță, care este Anglia-Germania, cu o mică codiță care este Italia, și care cer revenirea la principiile de la 1959-1960, de pe timpul lui Monet sau al lui Pierre Werner, și anume un președinte unic, un ministru de finanțe unic, un ministru de externe unic, eventual o armată unică, o taxare unică. Toate lucrurile astea ar duce la o închistare și mai mare a acestei scheme în care țările încă nu-și găsesc loc. Al doilea motiv pentru care sunt sceptic este acela că nici conducătorii țărilor membre în ziua de astăzi nu sunt oameni providențiali în politica mondială. Eu nu sunt afiliat politic, nu fac critica și nici lauda nimănui, însă mie mi se pare destul de, cum să spun eu, destul de departe de ce ar trebui faptul că, în mod oficial, noi am mers la acest Consiliu pentru a ne arăta dorința de a dezvolta programul european sau proiectul european. Păi Dumnezeu să mă ierte, dar ce a zis cineva ca să nu dezvoltăm? E un pleonasm, nu? Pe de altă parte, a mers cu ideea să ne apărăm muncitorii din Marea Britanie, iar domnul președinte ne spune că a vorbit cu domnul Cameron, care de fapt nici nu prea mai este prim-ministru, care i-a spus că lucrurile sunt bine și puse la punct. Deci nu avem nici un fel de viziune în legătură cu ce vrem noi să negociem. E un moment de negociere. Orice criză, discutam înainte de intrarea în emisiune, este și o oportunitate de schimbare, de renegociere. Ar trebui să ne renegociem locul pe care noi îl avem pe piața muncii europene. Faptul că deocamdată nimeni nu a sărit la bătaie la un român pe stradă în Anglia nu înseamnă că românii de acolo n-au greutăți, că nu sunt supuși unor presiuni care sunt legate de migrație în general. Faptul că nu reușim să negociem lucruri care ne dor foarte mult, pe exemplu Schengenul. De ce nu suntem membri Schengen? De ce trebuie să fim întotdeauna un fel de a doua mână în această structură? De ce nu reușim să punem în aplicare proiecte care ne privesc pe noi în primul rând, cum e proiectul Dunării? Dunărea ar putea să devină un canal european de transport care ne-ar favoriza imens. Deci avem ce negocia. Probabil că domnii care sunt colegi de platou astăzi, care sunt specializați pe probleme de agricultură, au și alte domenii care o să fie prezentate ca posibile elemente de negociere. Deci mie mi se pare că la acest moment, și cu asta închei, nu s-a întâmplat nimic, de fapt. A fost un act politic, a spune eu, destul de artizanal,
Premeditat? Premeditat, dar din motive de politică internă a domnului Cameron, care a dorit ca să scape de adversarii lui politici, crezând că acest referendum îi va da dreptate. Acum nu știu cum să-l mai negocieze, cum să-l gestioneze, pe de-o parte. Consiliul de ieri și de azi nu a mers mai departe, a acceptat statul quo, mai discutăm pe la toamnă, mai vedem ce se întâmplă. Marea Britanie, deși are un document oficial, un referendum, nu vine cu cererea de ieșire, fără de care nu pot să înceapă negocierile. Deci, deocamdată putem spune că suntem în aceeași situație ca cea dinainte de referendum. Am putea spune, dar nu e așa. Pentru că faptul că s-a declanșat un proces, care nu știm dacă va fi finalizat sau nu, dar faptul că s-a declanșat, atinge cel mai important punct al unui progres economic în actualele condiții, și anume încrederea. Încrederea în piața europeană, încrederea în piețele țărilor membre. Deci atâta timp cât Europa nu își va clarifica situația, să nu ne închipuim că vom avea în România, că nici în celelalte țări, dar nu mai interesează de România, nu vom avea un val de investiții străine, un val de capital, pentru că toți așteaptă să vadă ce se va întâmpla și ce efecte va avea asupra fiecărei țări în parte, dar bineînțeles că noi ne gândim la ce efecte va avea asupra României. Gândiți-vă că numai plecarea 50% de muncitori din Marea Britanie înseamnă aproximativ 100.000 de persoane, înmulțit cu 400.000, că o familie. Asta înseamnă o situație gravă, pentru că în condițiile actuale ale Europei greu își vor găsi loc de muncă în alte țări. O parte vor veni în România, unde n-au locuri de muncă, iar banii pe care îi primeteau permanent în țară nu vor mai veni, iar povestea aceea pe care noi tot o spunem și ne lăudăm cu ea, că încurajăm dezvoltarea întreprinderilor și mici și mijlocii utilizând banii pe care muncitorii români îi aduc în țară, rămâne la nivel de poveste. Pentru că sistemul fiscal pe care noi îl avem nu încurajează întreprindere mici și mijlocii, deci vom avea o situație care va fi nu dramatică, dar mai rea decât acum. Și cred că cu asta spunem tot. Mă scuz că am vorbit destul de mult, dar în momentul de față nu am o concluzie, n-am o părere definită. Am povestit ceea ce s-a văzut ieri și astăzi. Înainte de a veni la emisiunea noastră, am stat vreo 2 ore și m-am uitat pe tot ce declară unii pe diferite țări și rezultatul e același. Nu e nimic clar. Deocamdată lucrurile sunt în așteptare. Domnule Dumitru, ce înseamnă Brexitul pentru agricultura românească? Poate fi și un lucru rău, cum ne-a spus și domn profesor Coșa, poate fi și un lucru bun. Lucru rău înseamnă că s-ar putea să se întâmple, să iasă Marea Britanie sau să nu se întâmple. Și dacă nu va ieși Marea Britanie la viitoarea politică agricolă comună, care se vor deschide negocierile în 2017, probabil că vor avea un cuvânt greu de spus dacă nu vor ieși. Iar dacă vor ieși, sigur că politica pe care Marea Britanie a dus-o pe ceea ce înseamnă bugetul Uniunii Europene, care reprezintă aproximativ 40% din total buget alocat agriculturii europene, s-ar putea să fie construit și după 2020 pe aceleași principii, așa cum a fost el construit și la reforma politicii agricole în 2014. Practic, România va avea o șansă într-adevăr importantă, dacă va ști să joace, așa cum ne-a explicat și domn profesor, această șansă în 2019, când va avea președinția Comisiei Europene, și dacă vom avea o strategie să știm ce putem câștiga la viitoarea reformă a politicii agricole comune, sigur că vom obține ceva. Dar dacă noi vom merge întotdeauna și vom fi reactivi la niște măsuri care ni se pun pe masă la momentul deschiderii negocierilor, sigur nu vom obține aproape nimic. Discutăm în primul rând de o reformă a politicii agricole comune din 2020, în care Marea Britanie a susținut foarte mult să se aloce foarte mulți bani pe cercetare, dezvoltare, inovare. Ori, dacă luăm sectorul de cercetare agricol românesc, constatăm că este nu la pământ, sub pământ. Deci nu suntem pregătiți sub nicio formă.
despre inovare nu putem să discutăm. Aproape toate inputurile, semințele pe care fermierii noștri le utilizează în agricultura României provin din comerțul intracomunitar, deci din alte state membre. Stațiune de cercetare puternice sunt dezvoltate în alte state membre. Practic, dacă se va schimba conceptul de noua politică agricolă comună pe ceea ce își dorește Marea Britanie, cercetare, dezvoltare, inovare, sigur, România va pierde foarte mult. Discutăm de o intensitate a sprijinului subvențiilor, plăților directe, în care România, știți foarte bine și cum știm de altfel cu toții, că avem subvenția aproape cea mai mică din Uniunea Europeană, pe principiul contributivității. Dacă nu vom reuși să egalizăm subvențiile, să găsim niște mecanisme prin care ceea ce își dorea la un moment dat Comisia Europeană să se întâmple cu plata pe fermă, în care să nu se mai acorde acel sprijin pe hectar, nu vom reuși să stabilizăm fermele comerciale în România, sigur că din nou vom fi pierzători. Totul depinde de cum vom ști să abordăm și să facem o strategie de negociere, să vedem care ne sunt punctele noastre forte și să încercăm să creăm o masă critică împreună cu Polonia, împreună cu Ungaria, împreună cu Bulgaria, alte state membre care au cam aceleași probleme structurale ale agriculturii lor ca și agricultura noastră, și atunci sigur că putem să discutăm de un eventual succes. Dar dacă noi vom merge așa din inerție, sigur nu vom, dincolo de Brexit, nu vom avea niște rezultate notabile, ținând cont de modul în care evoluează politica externă a fiecărui stat membru și de contextul Comisiei Europene. Eu cred că este și un răspuns, Brexit-ul este și un răspuns la birocrația excesivă care a fost instituită de la Comisia Europeană. Practic, Marea Britanie a vrut să sancționeze într-un fel sau altul modul în care Comisia Europeană și-a depășit de foarte mult timp atributele. În sensul că s-a transformat și în legiuitor, a luat o mare parte din deciziile pe care Parlamentul European trebuia să le adopte pe principiul codeciziei. Comisia s-a transformat și în legiuitor și în executiv și a creat foarte multă birocrație în accesarea fondurilor europene. Eu cred că Marea Britanie și cei care au votat acolo au arătat un cartonaș galben, să spun așa, birocrație excesive pe care Comisia Europeană, prin serviciile lor, și aici mă refer strict la, din punctul meu de vedere, la ce mă pricep la agricultură, au sancționat birocrația excesivă și pe bună dreptate, nici noi nu înțelegem dacă tot ne sunt destinate niște fonduri europene României, de ce întotdeauna Comisia Europeană vine și creează o birocrație și mai mare în accesarea fondurilor europene, astfel încât dezvoltarea economică a agriculturii fiecărui stat membru să fie cumva blocată de această birocrație. Eu așa o văd. Vorbeați de votanți. Apropo, fermierii britanici au votat pentru ieșirea Marii Britanii. 59% dintre ei și-au exprimat această părere, această opinie. Sigur că îmi permit să vă explic puțin cum stau lucrurile. Vă rog. Vedeți că suntem într-o piață unică concurențială de 28 de state membre. Numai că din păcate, marile lanțuri de magazine care au o pondere însemnată în Europa dețin cumva, au o forță de negociere foarte mare și accesul la piață, la vânzare, este din ce în ce mai greoi a fermierilor și a produselor pe care aceștia le pun în piață. Și atunci, sigur că pentru agricultură, pentru agricultura Marii Britanii, dacă se va lua decizia să se iasă din Uniunea Europeană, eu cred că pentru ei este un lucru pozitiv, pentru că își vor consolida poziția dominantă pe piața Marii Britanii și sigur că nu o să-i plângem noi, pentru că au mecanisme de export foarte bune. Marea Britanie are o imagine foarte bună de țară și cu siguranță piețele tradiționale ale lor de export se vor menține. Este o discuție destul de amplă și în România pe ce înseamnă această forță de negociere a supermarketurilor cu vestita modificare a legii 321. Am mai avut emisiuni pe tema asta. Practic, dacă la nivel comunitar nu se va întâmpla ceva să se reglementeze printr-un regulament modul în care se împarte echitabil profitul pe filiera de produs, întotdeauna fermierii și procesatorii vor avea de pierdut, iar comercianții întotdeauna sunt mari câștigători ai acestor profituri. Domnule Calotescu, vă așteptați la o astfel de decizie din partea Marii Britanii? Da, m-am așteptat.
Chiar am scris pe pagina mea de Facebook, cu o zi sau două înainte, am spus că Marea Britanie va vota pentru ieșire. De ce? Pentru că ei practic nu erau în Uniunea Europeană, adică erau, cum să spun eu... Erau, dar nu erau. Erau, dar nu erau, cum a spus și domnul profesor. Erau acolo, nu aveau monedă comună, erau despărțiți de continent, de Canalul Mânecii. În momentul în care au simțit că s-a unit acest canal al Mânecii, a devenit din ce în ce mai strâmt, aproape inexistent, prin crearea mijloacelor de comunicații foarte, foarte moderne, s-au simțit ocupați, ăsta este principalul lucru, ocupați, și mândria lor de englezi s-a simțit ciobită. Asta, pe asta s-a mers. Noi suntem englezi, ce caută ăștia la noi în țară? N-au primat sensibile. Interesele economice? Cred că Anglia vinde cel mai bine în altă parte decât în Uniunea Europeană. Asta este unul din avantajele lor. Și se pricep să vândă. Este primul lucru. Trebuie să te pricepi să vinzi. Au și producții foarte bune, dacă ne referim la agricultură, au un mediu prielnic pentru a face agricultură, foarte multe precipitații. Producțiile de grâu cred că sunt cele mai mari din Europa, în Marea Britanie. Sunt proteinic foarte bine dezvoltat. Nu mai vorbim, Angus și celelalte rase de carne care se dezvoltă foarte, foarte bine, Irlanda cu porcul, de când se știe lumea și pământul. Anglia a încercat pur și simplu, într-o lipsă de maturitate a politicienilor lor, au încercat să joace o carte, o cacealma. De fapt, eu așa cred. Am zis, hai să facem, poporul până la urmă va fi undeva jumate-jumate, dar cu ceva în plus pentru Uniunea Europeană. Ei n-au crezut că poporul va vota ieșirea. Au mers, cum să spun eu, să forțeze mâna Uniunii Europene, dar nu găcea altceva. Domnule profesor, vreau să vă întreb cât de mult va fi afectată România și cât de mult vor fi afectate și țările cu care România are relații comerciale. Dacă scenariul ăsta funcționează și e dus până la capăt. Vreau să fac doar o mică remarcă în legătură cu ce s-a spus. Și după asta imediat trec la subiect. Vedeți, de-a lungul timpului, în Europa sunt două țări care au asimilat foarte bine procesul de migrație. Au fost Marea Britanie și Franța. În Marea Britanie există o cantitate, ca să zicem așa, importantă de forță de muncă migratorie de mult timp. Există niște ramuri de activitate care sunt orientate către anumite. Medicii sunt de obicei pakistanezi sau indieni. Comerțul stradal este și el legat de alte tipuri de populații din fostele colonii. Acum s-a întâmplat, în Franța, partea magrebiană este și ea foarte bine reprezentată. S-a întâmplat însă un lucru foarte curios, că migrația intra-europeană a deranjat. I-a deranjat, în primul rând, venirea de polonezi, români, bulgari. Când i-a deranjat? I-a deranjat după 2007. De ce? Pentru că această forță de muncă, înainte de 2007, era ieftină. După 2007, devenind cetățeni europeni, angajatorul a trebuit să plătească tot ceea ce plătea unii europeni. Și a început această reacție. Reacția asta este bazată și pe faptul că asistăm la o criză extraordinar de gravă, pe care probabil o să ne atingă în câțiva ani de zile și o să o discutăm iară cu aplomb, criza modelului social. Modelul social european este în criză, statele nu mai pot suporta toată această generozitate pe care anumite guverne au dat-o prin plățile sociale. Începând cu Scandinavii, Marea Britanie, Germania au început să scadă aceste plăți și atunci sigur că au început aceste lupte. Deci eu cred că până la urmă este și un argument economic. Acum, în legătură cu ce se întâmplă și cu această luptă pentru locuri de muncă, e reală, pentru că cetățeanul britanic, născut britanic, nu mai acceptă locurile de muncă pe care le ocupă un român, un bulgar sau chiar un polonez. Deci aici e o chestiune care, să vedem cum se va rezolva, s-ar putea ca românii să nu plece de acolo pentru că devin mai ieftini deodată, dacă Marea Britanie iese, și iar o să fie în atenție,
nu pot să mă pronunț, o să vedem ce este. Cât va suferi România? România are un, are un deficit structural. Problema ei, a României, este că nu creează valoare adăugată la nivelul mediei europene. Adică are niște ramuri de activitate care sunt sub nivelul european. Noi manufacturăm. Noi nu creăm produsul. Mereu dau acest exemplu. Unii de la Mioveni chiar s-au supărat, dar s-au supărat pentru că n-au înțeles și am vrut să spun. Loganul, care este produsul nostru de export cel mai cunoscut, nu este creat de români. El este conceput, desenat, chiar și vândut în străinătate de Renault. Noi îl manufacturăm, noi îl facem material, dar partea de 60% care reprezintă acum din costul unui produs gândirea, conceptul, aparține altora. Deci noi avem ramuri care se dezvoltă, mai ales în domeniul ăsta, care acum e la modă în România, piese de schimb sub ansamble auto, la un nivel mai mic. Deci noi creăm valoare nouă mai mică. Această valoare nouă mai mică decât alții, nici nu o capitalizăm în exterior. Pentru că ea pleacă fiind creată de capitalul străin. Pleacă prin prețurile de transfer în mod legal. Că ori mai fi și niște malversiuni aici, asta e altceva. Dar ea pleacă în mod legal. Și atunci România este tot timpul un deficit de valoare nouă. Acest deficit de valoare nouă este și el și mai mult tăiat, pentru că în 2012, fostul președinte, domnul Traian Băsescu, a acceptat, fără să aibă un studiu de fezabilitate, implantarea în România a tratatului de guvernanță fiscală, care ne stabilește un deficit structural de 3%. Deci noi suntem blocați total, pentru că nu putem să mărim deficitul ca să facem investiții, nu putem să creăm mai mult, pentru că nu avem cum, dacă nu schimbăm structura economiei. Și de aici apar dificultățile noastre. Primul care este? Este foarte probabil ca fondurile europene, care este teoretic o bază a veniturilor noastre bugetare, să fie redus, pentru că va dispare un contributor important la bugetul european, care este Marea Britanie. Deficitul 2, sau a doua cauză. Noi suntem o economie de tip colonial, spun asta din 2002, au început să mai spună și alții acum, pentru că una dintre caracteristicile economiei coloniale este orientarea cu peste 60% a relațiilor economice către o singură direcție, înainte era către metropolă. Noi avem 4 țări la care exportăm. Germania, Franța, Italia, Marea Britanie. Deci suntem dependenți de ei în mare parte. Orice schimbare pe piața unei dintre aceste țări ne afectează și pe noi imediat. Dacă Marea Britanie pleacă, iese din piața unică europeană, o să fie un dezavantaj pentru noi. În mod cert vor apare restricții pe piața forței de muncă. Nu numai în Marea Britanie. Pentru că cu această ocazie și alte țări vor încerca să-și apere piețele. Franța în primul rând. Poate și Germania, care e invadată de islamici acum. Și atunci românii care vor să muncească pe alte piețe vor fi îngrădiți mai mult decât sunt acum. Altă dificultate este cea pe care o are politica bugetară europeană, care va impune reguli mult mai stricte din punct de vedere al desfășurării cheltuielilor. Bugetele vor trece probabil, sigur, printr-un control la Bruxelles și asta va micșora foarte mult libertatea guvernului român de a face ceea ce crede el că trebuie ca să facă. Domnul profesor, îmi cer scuze că vă întrerup, păstrați-vă ideea, revenind după câteva minute de promo și publicitate.